Bună ziua și bine v-am găsit, sănătoși! Istoria muzicii, istoria omenirii consemnează apariția instrumentelor muzicale și a muzicii instrumentale din cele mai vechi timpuri. Fie instrument individual, fie într-o suită instrumentală, muzica instrumentelor ne încântă sufletul, ne face să cântăm, să dansăm, ne creează o stare specială, ne face să vibrăm odată cu instrumentul. O adevărată armonie a sunetelor. Referitor la zona noastră, instrumente specifice zonei, pe lângă altele, au fost cavalul, fluierul, cobza. Alături de alte instrumente ne-au alinat sufletul, ne-au încântat frumos urechea. Parcă astăzi, din ce în ce mai puțin, se apleacă să studieze aceste instrumente. De aceea și noi nu am obosit căutând oameni care au cochetat cu aceste instrumente, care, îndrăgostiți de aceste instrumente, ne-au dat nouă, ne-a dat tot ce a fost mai frumos ca muzică instrumentală. Nici noi nu am obosit și am încercat să aducem în fața dumneavoastră un teliormănean care este îndrăgostit de mai multe instrumente. Astăzi vă spun că a venit cu prea puține față de ce instrumente iubește. Bine ai venit la noi, domnule Radu Moroiu, și te rog să nu te superi, fie că spun instrumentist, fie că spun rapsod. Pentru mine esențial este că astăzi ești aici, pentru că, de ce să nu recunoaștem, ești cam scump la vedere. Da, bună ziua, doamna Viorica, și eu vă mulțumesc pentru invitație. E pentru prima dată, poate am puține emoții, dar sper să treacă. Nu contează, o să-ți treacă alături de noi, da. Și mi-ar face plăcere să-mi spui direct Viorica, pentru că noi ne cunoaștem așa, și cu exact, doamnă, da. Așa mai te scapi și de emoții, exact. Să te adresezi am să zic direct. Viorica, da. Bine. Aș vrea să te întreb, din ce loc, din ce localitate ai venit la noi cu aceste instrumente? Păi, vin din comuna Slobozia Mândra, județul Telorman. Da, această localitate s-a bucurat, ce-i drept, pentru puțin timp, de un nume mare și frumos în folclorul românesc. Mă refer la Alexandru Dachin, da, și de la el știu, și tot de la el te și cunosc, că ați avut o relație specială. Da. Uite, ca să te scutezi puțin de emoțiile unui interviu și să te aduc așa în atmosferă, da. Aș vrea să ne spui despre relația ta de prietenie, tot ce ați construit frumos împreună. Da. Când l-ai cunoscut, tot ce știi și crezi că nu știm noi și chiar dacă am ști, ne face plăcere și nouă și probabil consătenilor și la toți care l-au cunoscut și l-au iubit, să te asculte povestind despre prietenia care v-a legat, mai ales cea profesională. Da, cu mare plăcere. Păi eu pe Sandu Dachin... Sândel îi spui așa? Asta vreau să zic, mi-a luat vorba. Îi spuneam Sândel în sat acolo. Deci pe Sândel l-am cunoscut încă de mulți ani, când era mai mic, deja era mai mult mai mic ca mine. El în timpul ăla stătea la București, lucra, aveam impresia, și chiar nu prea îl cunoșteam atât de bine, fiindcă el era la București, eu eram în sat acolo și mă întâlnesc odată cu taică-su. M-am întâlnit și el știa că eu mă ocupam, învățam copii la acordeon, că instrumentul de bază la mine e acordeonul. Am învățat foarte mulți copii la acordeon și îmi zice, uite, am și eu un băiat, îl cheamă Sândel și cântă foarte frumos din gură, cum zicem noi, cu vocea, dar nu prea ține ritmul, adică măsura, cum zicem noi. Nu avea exercițiu, probabil. Da, nu era exercițiu, nu cânta, se dă unul singur, probabil. El avea
hard, dar cânta foarte frumos, dar nu cânta Rin. Și zice, pentru că am auzit că tu te ții de profesia asta, înveți copii, aș vrea să-l aduc și eu, să-i spun câteva noțiuni ca să intre. Da, zic, cu mare plăcere. Da, bine, a venit și l-am pus, ea cântă singur ceva așa. Păi l-am auzit foarte frumos, o voce dulce, caldă, dar fără instrument în brațe, nu-mi dădeam seama dacă ține ritmul sau nu. Și am luat acordeon. Și zic, cânta acum din nou. Într-adevăr, nu ținea ritmul. Când o luam prea înainte, când rămânea pe urmă, și am încercat să-i explic. Cânta așa de frumos, dar nu avea ritm la melodie. Și am încercat să-i explic. Am pus să cânte, îi explicam, uite, zic că așteaptă până 4 timp, 4 măsuri, sau depinde cum era melodia, îi explicam până îi făceam niște acorduri, niște intrări și am început să înțeleagă, după care mergea foarte bine, foarte frumos. Mi-era așa de drag să cânt cu el. Deja avem casete audio, cum era înainte, registrate cu el primii ani atunci, cânta foarte frumos și, în fine, cânta frumos și după aceea a plecat la București pentru că el, din câte înțelegeam, vrea să angajeze la ansamblu UTC-ului, așa spune atunci, și nu l-a angajat pentru că nu putea să cadreze cu ritmul. Și după aceea a plecat la București, a stat cât a stat pe acolo și a venit înapoi în sat la Mândra, după care am continuat, a cântat cu mine, cu formația mea care aveam atunci foarte multe anunți. Am cântat vreo 7-8 ani de zile la anunț, s-a instruit foarte bine, cânta frumos. După aia am înțeles, s-a venit la aici la ansamblu Burnasu, s-a mutat la Roșiori de Vede cu locuința și s-a întâmplat mai departe, știți, din păcate Da. s-a dus printre noi și asta e, păcat de așa valoare. Să știi că noi, în arhivă, în televiziunea Media Sud, nu avem decât un cântec cu el Da, și ție și de ce nu consătenilor da. să le facem o bucurie și să dăm această melodie cu Alexandru Dachin. Te rog frumos să privești. Da. Buzuliță lin pe lin, mândruță din Mavrodin. Buzuliță lin pe lin, mândruță din Mavrodin. Cată-ți mândro alt vecin, că diseară nu mai vin. Cată-ți mândro alt vecin, că diseară nu mai vin. Am venit o seară, două, și-am plecat încă de-aro. Am venit o seară, două, și-am plecat încă de-aro. Când zorile se revarsă, eu atunci mă întorc acasă. Eu atunci mă întorc acasă, de la mândra mea frumoasă. Mândruliță tinerea, nu mă purta cu vorba. Mândruliță tinerea, nu mă purta cu vorba. Nu mă mai ține la poț, să mă latre câinii toți. Mă bate ploaia și vântul, dar la mine nu veni. Nu mă mai ține la poț, să mă latre câinii toți. Mă bate ploaia și vântul, dar la mine nu veni. Să știi că de curând a fost festivalul pe deal la Teleormănel Da. și s-a oferit premiul Alexandru Dachin. Așa că am făcut, a fost să fie premiul Alexandru Dachin, să vină tot în zona voastră, zona Turnul da. Măgurele, cred, de la Saelele. Este concurenta care a câștigat și este soră cu un nume mare în folclor, Da. cu Zorina Bălan. Da. Nu e de la Saele, dar nu contează. Păi spune-ne de unde e. Sora lui Zorina Bălan. Da. Păi stau în Turnul Măgurele acum. De fapt, ea și cu Zorina s-au născut în satul Prundu, comuna Lunca. În Teleorman. S-a căsătorit și acum stau în Turnul Măgurele. Deci este sora lui Zorina Bălan, da, o știu. Teleormăneancă Teleormănean, da. de-a noastră. Da. Îți mulțumesc frumos pentru tot ce ne-ai povestit. Mi-aș fi dorit mai mult să știm Cu altă despre... ocazie vă povestim și mai mult. Da, mă gândesc că în 7-8 ani cât
ai fost lângă Alexandru Dachin, ai mai multe Sigur, bineînțeles. amintiri. Dacă pe parcurs îți mai aduci aminte, Da. cu plăcere ne întoarcem Cu mare la, plăcere, da, la avem multe de poveste, subiect. da. Să trecem puțin la viața ta. Când ai luat pentru prima oară fluierul în mână? Da. Dacă vrei, vorbim și despre instrumentul de bază, De bază, acordeon. exact. Eu astăzi te-am invitat cu instrumente de suflat, dar totul este ca tu să accepti să ne povestești orice. Când ai luat deci pentru prima oară și dacă și familia, părinții tăi, părinții, frați, surori ce ai tu, au fost dintotdeauna la Slobozia. Da. Părinții au acolo. Părinți, da, numai la Slobozia am îndreaptat și eu am îndrăgit fluierul încă de mic copil, chiar de mic la școala generală. Din părinții mei n-au cântat niciun, dar a cântat un frate al lui taică-meu, Alexandru Moroiu. Pe timpuri era la noi la Cămin, avea orchestră și cântau, era un dirijor de la Turnul Măgurile aici, care cântau pe note. Și eu fiind mic, când făceai repetiție, mă duceam pe la ușă și ascultam pe acolo cum cânta. Și când venea unchiul meu acasă cu acordeonul, eu fiind prea mic, că am deviat de la fel la acordeon, dar așa a început. Ai început întâi cu acordeon. Cu acordeonul atunci, nu, prima dată cu fluierul. Dar tot de la unchiul meu ăsta, el cânta așa bătrânețe și singur, el nu mi-a arătat. Singur, mi-a cumpărat un fluier de la Bâlci, când păcați, cu 2 degete prima dată, pe aceea cu 3 după aia. Deci mai mult am furat meseria de fluier, pentru că aveam un fluieraș bun acolo în sat, chiar a fost angajat aici la Bornasu, se numea Vasile Chițu, care din păcate a murit și Să-l odihnească Dumnezeu. Și după aia le-am furat, mai aveam și alt fluieraș bun, tot în Slobozia Mândra, Ioniță Elie, care era la Brăulețul din Constanța, și taică-s om în vârstă care cânta foarte frumos, un stil vechi. Și eu după aia am furat mult meseria de fluier. După aia am continuat cu acordeonul de la unchiul meu ăsta. El mi-a arătat mai mult, fiind mai în vârstă, cânta, e vorba de 45-50 de ani de atunci când era orchestra la Cămin. Și mai mult furam după aia, veneam acasă, luam acordeonul singur, trăgeam cum făceam cu butul, oboseam că nu știam. Și el mi-a arătat mai mult teorie, îmi spunea, uite cum să respect măsura, timpul, cum acordurile, cum să prind. Și de am studiat mult, cum erau înainte, pick-up-urile, cumpăram plăci din alea, avea 3 butoane. Copil, nu? Da, eram copil, bine, da. Și dădeam, știți, avea un buton și dădeam pe 45, pe 30, trebuie să cânte mai rar ca să pot să înțeleg. Și așa am studiat, mi-a plăcut rău de tot să studiez, să cânt altceva, nu. Bineînțeles și munca câmpului asta nu. Și cum te descurcai? Bănuiesc că părinții te scoteau și la munca da, câmpului. Sigur, bineînțeles. Te susțineau, le era drag când te auzea cântând, da, că depui sigur. bunăvoință să înveți. Le era drag, cu toate că ei n-au cântat niciunul, dar ele erau drag și toată lumea, toți vecinii au, luați acordeonul, că uite, tot cântă cu fluierul lui Radu, că uite, are un ruche muzicale și cântă și de ce să nu. Și uite așa, m-am ajuns la vârsta asta care îmi place să cânt și acum. Nu vine să mă las, aș cânta toată ziua. Câți frați ați fost la părinți? Păi, din păcate, nu am niciun frate, nici o soră. Sunt singur la părinți, tocmai de-aia că puteam să fiu și eu în altă parte acum, regret, cred că toată viața. Da, mă pregăteam să te întreb de ce te faci așa de nevăzut și de ce ai rămas acolo, de ce n-ai ieșit în față, tocmai de asta că am fost singur la părinți și aveam ocazia. Eu după armată am lucrat un an jumate la combinatul petrochimic din Pitești, ca muncitor. Și acolo, unde dormeam la niște campinguri, seara cântau niște lăutari de la Doina Argeșului. Și eu aveam fluier la mine, după ce eram la muncă, mergeam la o bere acolo, cum ar fi aici, și mă puneau oamenii de la noi din sat. Uite, avem și noi un băiat de la Telorma din Slobozia care își cântă cu fluierul. Erau lăutarii de la Doina Argeșului. Și când m-au auzit aia cântând, pe dumneata stai la cheie aici, nu te angajăm acum, te angajăm la Doina Argeșului, ca fluieraș vorbesc cu fluierul, că ce avem nevoie, dumneata când foarte bine, zice, acuz dăm apartament să te muți cu familia, cu tot. Și eu îmi părea bine, gata, zi, nu mai scap de cheie, nu mai aduc. Și când vine acasă, ne aducea la o săptămână acasă și când spun la părinți, lui soția, uite, gata, am scăpat de muncă, mă duc și mă angajez, de fapt cu tot, mergem și ne mutăm. Când au auzit, vă dați seama, cum să plecăm noi de aici din sat, nu te avem decât pe tine, nu vezi de treabă.
Și am plecat și de acolo, că nu mai... și am rămas acasă. E bine că am rămas și acasă. Am vins lângă dragostea părinți. părintească mai mult. Mi-a părut să plec, să-i las. Am rămas în jurul familiei, am muncit la munca câmpului și la anunț. Uite, așa am ajuns la vârsta asta care mă mândresc că la vârsta asta, uite, pot să mai cânt și chiar asta am pus câteva melodii pe acest CD care mai urmează să mai fac câteva iar și vreau să rămână ca amintire când ne-o face bagajele să trecem în lumea de dincolo, să rămână amintire pentru familie, pentru nepoți, pentru vecini, pentru lumea din sat care mă cunosc. Da, lumea satului este o lume aparte. Da. Eu de la părinții mei știu că acolo în sat trebuie să te ai bine cu toată lumea, cu vecini, cu Da. neam, cu familie și mai spunea tatăl meu și spune și astăzi, cu primarul, cu Da. medicul, cu părintele, cu Exact. învățătorul. Da. Despre lumea asta frumoasă de la sat, din satul tău. În ce relație ești și nu întâmplător te întreb, Da. dacă nu ajungem la subiect, am să te ajut și spun pe parcursul Da. emisiunii de ce te-am întrebat. Să Da. vorbești așa despre relație, în ce Da. relație ești. În general sunt relații bune, inclusiv cu toată lumea. Eu sunt o fire mai, așa, mai rușinoasă, mai timidă. Eu nu m-am certat cu nimeni, nu am făcut scandal și stau în relații bune, în primul rând, cu domnul primar, care este și un prieten apropiat al meu, care datorită dumnealui, asta ați vrut să spui, Da, am așa. ajuns la multe festivaluri, am participat pe la festivalul și culmea am luat numai premiul întâi. Pe la Giurgiu, la Drăgănești de Olt, aici la festival la Teleormanel, am mai premiul întâi. Ei mă trimiteau de la Comoră. Bine, mă știau cu reposatul Liviu Vasilică, mă știa, venea pe acolo și mă chema să participe aici. Am luat numai premiul întâi. Trebuia să mă continui, dar fiind singur la părinți, știți că la țară mai sunt vite, mai sunt alte munci care n-am putut să plec. Mi-a părut și rău de părinți și am rămas acasă. Dar e bine că sunt familie, am ce trebuie și asta e. Asta este. Și eu mai știu că Da. aceste melodii cu care ai venit la noi sunt imprimate în studioul ansamblului Burnasul, Da, da, da. unde cumva te-a încurajat și te-a adus către directorul ansamblului, tot domnul primar, așa? Sigur că da, datorită domnul primar. Prin dumnealui am ajuns cu... Uite, vorbește puțin despre aceste piese care le-ai imprimat de curând, târziu, Da, pentru că, îți mai spun odată, ai stat foarte timid. Da. Mi-aduc aminte când te-a adus Liviu Vasilică pentru prima oară în orchestră la festival, cred, Da. tot pe de la Teleormanel, Da. că toți te întrebau de unde ești și de ce ai venit așa târziu. Da. Cum a fost? Cum ai înregistrat? Cum te-ai înțeles cu orchestra? Cum ți-ai... Ce fel de cântece? A fost Da, au culese? fost cântece culese, pentru că, vedeți, acum tineretul chiar nu prea mai învață fluierul nici atâta. Eu cu acordeonul, v-am zis, am învățat peste 100 de cuvinte, dar la fluier, culmea, am un singur băiat, nu e băiat care are 50 de ani, un prieten de-al meu și un vecin de-al meu, îl cheamă Neațu Farel, singur care l-a învățat la fluier. Și mi-a venit ideea și cu domnul primar, dacă eu cântând pe acolo, pe la Ziua Comunii, pe la Hora Satului de Paști, pe la Revelioane, și mi-a venit ideea și hai să facem, zic, toți sunt la vârsta care suntem aproape, și zic, hai să pun câteva piese pe CD să rămână amintire. Și am luat domnul primar legătura cu Burnasul, dar deja mă cunoșteau băieții, am venit, am făcut repetiție o zi înainte, după aceea am tras piesele astea care am zis hai să rămână amintire pentru familie, pentru consăteni, și așa s-a întâmplat. De la Hora Satului, pentru că ai spus că ai Da. participat, le-ai adunat, acolo le-ai și cântat mai târziu, cum? Da, sunt adunate, da, chiar de la cine vă spuneam, după la Vasile Chițu, de la celălalt, așa, Ioniță Ilie, de la unchiul meu ăsta, așa, care acum e foarte în vârstă, și de ce să nu spun de la radio. Am iubit mult pe Dumitru Zanfirea, care și sunt un prieten, Ion Lăceanu, Neamarin Chisăr, care am vârstă, și am piese culese și de la radio, mai și așa în sat, și mai colegian, că mai erau câțiva și pe acolo, care cântau, dar nu așa, mai de unul singur, cum era înainte cântau.
Și mi-a plăcut mie să studiem, mi-a plăcut mult de tot, fluierul, ce mai mult îmi place. Eu ce aud toată ziua, am un maldră de fluiere acasă acolo. Da. Cum arată satul astăzi? Ușor învechit, este tineret, sunt privatizări, Da. oamenii trăiesc Să știți bine. că avem o comună foarte frumoasă. Sper și datorită primarului, pentru că da, este și la al 3-lea mandat, domn primar, și cred că e și cel mai tânăr din județ, primarul nostru, și a avut multe realizări. Deci a asfaltat aproape toate drumurile, avem iluminat public, avem centru de permanență, avem apă, canalizarea de apă, avem orice acolo, sală de sport, Căminul Cultural Baru Mare, vorbesc, cred că e primul din județ, frumos. Deci, datorită dumnealui, să fac multe, așa au și eu lumea pe sat și tot pe Marnel votăm, că ne-a făcut multe prin sat. Mă bucur să Da. aud toate aceste lucruri frumoase. Da. Nu știu de ce, în mână, ai luat un anume instrument. Da. Sper să fii de acord cu mine, să ne faci dovada cât de îndrăgostit ești de Da. acest instrument și să ne cânți live ce dorești. Un fragment într-o doină. Te ascultăm cu toată Da, cu dragostea. mare plăcere. Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Am văzut în dialogul nostru că și tu și chiar și eu am spus la început că mi se pare că nu se mai opresc tinerii să studieze aceste instrumente de suflat. Da, da. Vreau să te surprind plăcut și să îți spun că totuși la noi în județ sunt oameni care le și construiesc și da. oameni care nu lasă să piardă această tradiție și să mai auzim din când în când teleormăneni de-ai noștri cântând la fluier. Te rog să privești pentru Da. că vreau să te surprind. Foarte bine. Așa cum bănuiesc că e recunoscut, sunt muguri de fluier de la Da, Merișani. te-am văzut mult. Și împreună știm că acolo este un om inimos care se ocupă și Merișan și Dobrotești. Da. Au venit și vin cu grupuri de tineret și chiar oamenii mai în vârstă pe scenele țării cu cântece cu acest minunat instrument. Te rog frumos să ne spui de ce ai spus că prima dragoste sau cea mai mare rămâne acordeonul. Da. Pentru că l-ai folosit mai mult la anunți și ai făcut bani cu el. De ce? Da, adevărul ăsta e. Cred că sunt în jur de 45 de ani numai de cântat la anunț și vă dați seama că eu, datorită la acordeon, m-am susținut familia, de ce să o recunosc. Și mi-a și plăcut, ăsta e adevărul. Acordeonul este instrumentul de bază, dar și cu fluierul cavalul fac program la anunți, că mă duc, pe la festivaluri, că mai merg, pe la Ziua Comunii. Astăzi mai mergi la festivaluri? Nu, din păcate nu. Puteam să mă duc și tot datorită că sunt și în vârstă, sunt multe probleme acasă, familiare și nu mai trebuie, asta e o meserie care trebuie să stea mai mult plecat și mi-a zis mai bine să vă dătea să las pe alții tineri să progreseze aceste meserii. De-a lungul timpului la festivaluri ai participat și ai spus mai devreme că totdeauna ai ieșit învingător. Da. Uite, vreau să ne spui amintiri frumoase, o amintire specială, unde ai avut cele mai mari emoții, unde nu ai fost în formă, unde ai ridicat sala în picioare, nu știu. Și chiar să enumeri festivaluri. Da, păi emoții, da, adevărat am avut la festivalul de la Giurgiu, pentru că era și dirijor și președintele jur era
maestru Paraschiv Oprea, care a murit. Și vă dați seama, pentru prima dată când l-am văzut acolo, aoleu, zic, să mă gândeam să nu să-mi fundeze fluierul, să nu greșesc, nu mai știam, tremura degetele, aoleu. Și culmea, era chiar un festival internațional atunci. Și vedeam alți fluierași, ne întrebam în pauză, tu de unde ești, tu ce cânti, iau, când vedeam pe aia, aoleu, zic, să vezi ce cântă ăștia. A fost așa, când am ieșit învângători, auzi, premiul întâi Radu Moroi de la Slobozia Mândră. Am fost așa de bucuros, mi-a mânat diploma, iarăși un plic, a fost foarte frumos. Așa ca și la Drăgănești de Olt, era de Doine și Balade acolo, aici la Telorman, la fel, tot cu maestru Paraschiv Opreaș și odată cu Adrian Grigoraș am participat, după care am renunțat, că v-am zis, asta trebuie să stai plecat de acasă și eu la vârsta asta nu mai stau să plec de acasă. Nu te lasă soția? Exact, și asta, să o părăsc, nu mă lasă. Și nici Ca să o ajuți la treabă sau este geloasă? De ce nu te lasă? Păi, cred că și una și alta. Oricum, astăzi să vii la noi te-a lăsat. Da, păi nu, acum ce să suntem în vârstă, nu. Dar bine că nici eu n-am fost hotărât, că la urmă nu ascultam de ea. Plecam, sau o convingeai frumos? Da, cu vorbă bună, nu. Avem o relație bună. Nu. Și mi-a părut și de părinți și de ea să plec. Am rămas în singur familie. Asta e treaba. Din această relație bună, câți copii aveți? Da, avem o fată și un băiat, la rândul lor și câte o nepoțică care le pupă tataie. Acum sunt în sat? Acum... Nu, sunt la București, copiii sunt la treaba lor, la casele lor. Și fata și băiatul stabiliți în București. Și copiii, da, București. Și nici fata, nici băiatul, nici nepoții, nimeni n-au pus așa exact, mă mâna pe instrument. Că pui întrebarea asta. Culmea, câți copii am învățat, am zis, la fluierul meu un singur vecin, la acordeon peste 100 de copii. Păi uite, nu ne-ai spus asta. Răspundem întâi dacă copiii tăi... Păi nu, pe acolo ajungeam, asta am vrut să zic, din câți copii am învățat, copiii... Păi nu ne-ai spus că ai învățat copii. Ai învățat copii în sat la fluier? Nu, un singur, un vecin, un prieten. V-am zis mai înainte, dar poate am... Păi și au trecut mulți și a rămas numai unul? Nu, singur unul care a vrut să învețe. Singurul care a încercat, un singur băiat. Dar la acordeon peste 100 și ceva de copii. Și când eu înainte aveam copii în curte acasă, cum ar fi aici, ăla acolo, cu unul iau pe trei. Le arătam la fiecare câte o parte, le mai dădeam încet așa peste deget care nu înțelegea. Și copiii mei, hai că fata era fată, dar băiatul nu-i plăcea. El m-a certat, măi, nimic, el și zicea, măi, tu, deci nu-mi place, fugea de acasă, dar culmea că avea ureche muzicală. Și arătând eu de multe ori mai stai, dacă certam, stătea și să uita când ne arătam la copii și îmi lua acordeonul de la cântă și zicea, ia să faci și singur. Și culmea, fără să-i pune degetul, cum arătam la copii, el făcea singur, deci avea ureche muzicală, zicea, dar nu le-a plăcut. Și o meserie, dacă nu-ți place, n-am vrut să-i oblig. Bine, zic, las, dacă nu vă place, luați-vă altă meserie și asta e. Dar și fata și băiatul cântă cu acordeon și acum cântă așa, pentru ei cântă, fără să le arăt eu. Deci să uita când le arătam la copii și ei cântau singuri. Și asta e. Dacă nu le-a plăcut, n-am vrut să-i oblig să din cei 100 de copii, da, peste 100 pe care i-ai ajutat să învețe acordeonul, astăzi câți au rămas să trăiască, să facă o profesie sau să cânte la anunț cu acest instrument? Ai satisfacția muncii? S-au pierdut în timp? Au plecat? Nu mai știi nimic de ei? Am satisfacția muncii. Cred că în jur de 15-20 au cântat și acum mai cântă, au cântat la anunți. O parte s-au lăsat, o parte au plecat. Deci am satisfacție că am învățat foarte, foarte mulți copii. Din vreo 3 sate, numai la mine veneau. Și am legătură cu ei? Și le arătam ușor, îi luam cu binișorul și veneau la mine toți. Și mă bucur asta, nu regret, a fost o viață frumoasă așa. A fost bun cu toți copiii, chiar și cu vecinii, cu lumea din sat. Pe mă respectă toată lumea. Deci mă mândresc că am rămas acasă, cu toate că puteam să fiu și eu mai departe, dar asta e. Trebuie să rămâi lângă părinți. Probabil așa a fost să fie. Da. Sper să fii de acord cu mine, să dăruim celor care ne privesc cântece din care ni le-ai adus tu acum, înregistrate de curând la ansamblul Burnasu și care ți-au fost ție cele mai dragi. Da, cu mare plăcere.